Dragi prieteni, vrem să vă împărtășim ceea ce Dumnezeu face prin echipa Tineri pentru Misiune Craiova. În același timp, vă prezentăm o provocare care este și o oportunitate pentru fiecare. După 5 ani de pionierat, TPM Craiova există ca un răspuns la marea trimitere de a merge și a face ucenici din toate neamurile. A merge înseamnă, evident, a-ți schimba locația. La fel am făcut și noi, toți cei 14 lucrători, care ne-am schimbat locația pentru a sluji pe Dumnezeu în Craiova. Astfel, am mers în misiune, nu doar spre Craiova, ci și dinspre Craiova, spre alte sate și orașe din Oltenia, din România și din Balcani. În cadrul celor 4 școli de ucenicie și misiune de până acum, am avut harul să mergem în misiune în Serbia, în Grecia, în Muntenegru, în Macedonia, în Albania și în Bulgaria. Colegii noștri sunt foști studenți ai școlii de ucenicie care s-au dezvoltat în comunitatea noastră. Pe măsură ce echipa a crescut și lucrarea. Am continuat să ne implicăm în lucrarea cu tinerii din Craiova, să ajutăm bisericile locale, dar și să ajutăm la plantarea a 2 biserici. Am organizat lanțuri și marșuri de rugăciune, dar și seminarii, conferințe și cursuri pe diferite teme. De anul trecut ajutăm în mod regulat într-o lucrare din penitenciarul de minori din Craiova. De asemenea, nu de mult am deschis 3 noi lucrări TPM, lucrarea de alfabetizare de copii robi, lucrarea de ajutorare a familiilor sărace și lucrarea de avansare rapidă a uceniciei. În continuare, dorim să fim o binecuvântare pentru și mai mulți oameni. Una dintre provocările cu care ne confruntăm este să avem o mașină a noastră, pentru a nu mai fi nevoie să tot căutăm să împrumutăm ca și până acum. Avem nevoie de o mașină fiabilă cu 9 locuri, pentru a continua să mergem mai ușor și mai mult. Join us in this challenge. Be part of spreading the gospel in Oltenia and the Balkans. Help us to go. Roagă-te pentru noi, donează pentru această cauză. Ajută-ne să cumpărăm un microbus de calitate pentru mai multă mobilitate și mai mult impact. Tu dăruiești, noi mergem!